Bună! Acum o să revin cu partea practică. Am fix o migdală modernă, o să fac. Este o întreținere. Clienta mea a reușit să lovească și două unghii. 3. Așa că norocul vostru, beneficiați și de întreținere și de construcție. Eu i-am dat doar materialul vechi jos și o să fac două unghii pentru voi, după care eu o să continui lucrarea clientei. Eu întotdeauna îmi dezinfectez și îmi sterilizez toate instrumentele separat. Mi se pare mult mai safe pentru mine și pentru clientă. Le desfac fix în fața ei și îi conferă și ei un confort psihic în primul rând și în același timp și mie știu clar că nu are cum să vină cineva să-mi spună: uite, știi, am pățit ceva, a văzut că era totul sterilizat, totul n-a avut nicio problemă. Așa. Deci împing cuticula, da? Cum știți fiecare, Ana sigur v-a mai prezentat în cursurile celelalte. Am văzut că voi ați făcut cursul de dry combi, da? Eu împing cuticula clientei, după care încep și mă verific. La fel fac și aici. Întâi o împing, după care vin și mă verific să fiu sigură că este foarte bine făcut buzunărașul, da? Curățat înăuntru. Sper să nu ies din cadru. Așa. Împingem peste tot cuticula foarte bine ca să putem să curățăm cu biturile și eu sunt adepta biturilor. De multe ori fac doar din bituri, la ea nu merge. Are o cuticulă destul de sensibilă. Se întâmplă să-i mai și pocnească. După cum observați, e o cuticulă foarte, foarte prinsă, foarte elastică. La cuticulele elastice, după cum știți foarte bine și voi, nu putem să folosim doar capete. Este cuticula care necesită clar combi. Nici de cum nu merge doar cu capete. Ok. Eu o să-i curăț cele două unghii și o să-i fac la cele două unghii, după care o să închid filmarea și să-i continui ei. Am zis că mai bine vă arăt de la început decât să fi început și să vă arăt la final, pentru că mai mult ca sigur intram cu biturile în unghi și am zis să vă arăt o întreținere cap-coadă, la fel și o construcție. După cum știm, 80% din viața noastră o reprezintă întreținerile și am zis că cel mai bine vă arăt și întreținerea. Bine, deci cu bitul flacără vin de la jumătate și curăț. Nu o să vă explic foarte mult, că sunt sigură că asta a făcut-o Ana, doar vă arăt un pic de tot cum fac eu. Nu știu dacă Ana merge dintr-o parte în cealaltă sau lucrează tot așa forward-reverse. Eu lucrez pe forward și pe urmă pe reverse, pentru că eu așa am învățat. Întotdeauna mă verific cu periuța, pe falduri vin înapoi, aici mai am un pic de tot în sinus, perfect. Clienta mea,
din păcate, nu din păcate, clienta mea a avut unghiile foarte, foarte lungi și a reușit să le rupă pentru că le-a ținut aproape 6 săptămâni. Da, aproape 6 săptămâni. Să știi că poți să vorbești, nu-i problemă. Le-a ținut aproape 6 săptămâni foarte lungi. Din cauza asta i s-a întâmplat să le și rupă. Eu m-am bucurat, sincer, că a rupt, că pot să vă arăt și construcție și întreținere. Dacă nu mă gândeam chiar să-i fac eu o construcție pe una dintre unghii, ca să vă pot ajuta, să vă pot arăta. Așa, dăm și în partea asta la altă. Deci, eu vin cu bitul de la jumătate, ușor înclinat, cu mare, mare grijă în sinus să nu-l spargem. Vin în jos, pe piele, da? Deci, bitul meu vine pe piele, niciodată nu vine pe unghie, pentru că aici sunt punctele de stres. Dacă eu vin cu bitul pe punctul de stres, am subțiat foarte tare unghia. Dacă am subțiat acolo foarte tare unghia, nu o să ne mai țină, putem să-i punem noi ciment. Nu știu ce să... Ia, dă-mi așa. Perfect. Hai că se vede. Din cauza asta am ales să vă fac 2 degete ca să nu ne chinuim foarte tare cu mâna stângă, mâna dreaptă, dăm, schimbăm și așa mai departe. Da, am zis să vedeți cam cum lucrez eu, să fac o întreținere cu totul. Eu v-am mai filmat, sincer vă spun, v-am mai filmat odată migdala modernă, doar că nu am filmat-o bine. Și atunci am zis ok, o să încerc să filmez o întreținere cu totul ca să vedeți fix cum e. Atunci doar construisem o unghie, am ieșit din cadru, deci am și emoții de data asta. Sper să nu mai ies din cadru, nu de alta, dar nu mai am nicio clientă săptămâna asta. Și nu mai am când să vă filmez. Când filmez eu este vineri și până duminică trebuie să vă trebuie să-i predau Anei cursul. Deci n-am când să mai filmez alta. Sper să iasă bine. Oricum, dacă aveți cea mai mică nelămurire, cea mai mică întrebare, nu ezitați să-mi scrieți. Exact cum v-am zis și din partea de teorie, nu vă promit că vă răspund instant. Nu am cum să răspund instant. Ok, am făcut toate cele 10 degete, opresc freza, întotdeauna oprim freza total, așteptăm să se oprească, schimbăm sensul de rotație și acum pira mea, după cum vedeți, este orientată spre umărul meu drept, da? Și tot așa de la jumătate mă uit foarte atent și vin cu mișcări scurte, scurte, scurte. Am grijă la sinus și vin pe cuticulă. Niciodată nu venim pe unghie, da? Eu întotdeauna vin pe cuticulă. Acum, bine, la început nu este bine să faceți așa. Nu știu dacă Ana v-a arătat să faceți cu cilindru. La început pentru voi este bine să ridicați cuticula cu cilindru. Eu o ridic cu capătul o flacără pentru că am ceva ani experiență și cumva încerc să mai scap din timpul de a schimba iar frezele, de a schimba capetele și așa mai departe. Dar este posibil, dacă nu știți să mânuiți foarte bine sau nu aveți precizie, să băgați vârful în unghie și să faceți șanț. Din cauza asta, mai ales la început, vă recomand să folosiți un capăt cilindru, să ridicați cuticula, da? După care puteți și voi, fără nicio problemă,
să ridicați așa, doar că la început este un pic mai greu, nu știm cât de tare să ne apăsăm pe cuticulă, să nu cumva să o rănim. Oricum, mare atenție, tot așa la cuticulă, în sinusuri, când încercați să ridicați cuticula. Și mie mi se întâmplă să mai ciupesc atunci când vin aici, fără să-mi dau seama că trebuie să vin pe rotund, vin și fără să-mi dau seama mai ciupesc cuticula. Deci mi se întâmplă și mie, se întâmplă oricărui mare trainer, credeți-mă, foarte rar să fie cineva care să zică eu nu dau sângele absolut deloc. Se întâmplă, se poate întâmpla oricui. Tania chiar zice, dacă eu nu dau sângele la o clientă, la o cuticulă, înseamnă că n-am făcut eu. Că n-am făcut, uitați, vedeți? Deci eu aici vin și mă rotunjesc, da? Deci mă rotunjesc. Niciodată nu mă duc perfect drept aici. Că dacă mă duc drept, îi sparg sinus. Mă duc și mă rotunjesc, aici mi-a rămas puțin praf. Dă-mi unghia mare, te rog. Mai bine de atât, din păcate, nu reușesc să țin camera. Oricum, acum cumva lucrez, ba mă uit în cameră, ba mă uit pe sub cameră. Sper să înțelegeți. V-am zis, dacă cumva e ceva ce nu înțelegeți, ce nu ați văzut, ce nu știu, ce poate voi ați învățat altfel, nu ezitați să-mi scrieți. Îmi scrieți, mă întrebați, nu-i nicio problemă. Ok, deci de la jumătate vin cu freza, da, la 45 de grade. O dau un pic mai așa. Mare grijă în sinusuri. În sinusuri intrăm pe rotund. Iar acum, dacă vedeți, freza mea este pe piele. Da? Și în felul ăsta eu îmi eficientizez foarte, foarte mult și timpul. Am venit, am curățat pe partea asta. Curăț pe partea asta și acum cu capătul de freză vin și îmi ridic cuticula. Ok. Un pic mai așa. Perfect. Are grijă la sinusuri, după cum v-am spus. Întotdeauna sunteți pe piele, nici de cum pe unghie, ca să nu stricăm și mai rău punctele de stres. Oricum, întotdeauna aici unghia ne este mai subțirică. Oricum ea, săraca, își mai ia și ceva șocuri, că, bineînțeles, noi întotdeauna lovim unghiile. Nu uitați să curățați pielea de aici. Încercați să nu o tăiați. Cu cât voi tăiați mai mult din țesut, cu atâta el se regenerează mai mult și crește mai cornos, mai tare, mai urât, mai cum nu trebuie. Da? Deci aici de fiecare dată venim și ne curățăm un pic faldurile, cât să nu o deranjeze pe clientă. Ok. Deci la mine cam asta înseamnă curățarea cuticulei. Eu nu-i voi tăia cuticula, doar i-am pregătit-o, pentru că atunci când facem construcție sau când lucrăm, când nu lucrăm tehnica fără pilire, este foarte, foarte greu să ajungem să nu lovim cuticula. Deși îmi place să lucrez în cuticulă, să-mi nivelez după ce am făcut construcția. Îmi place să-mi fac partea de cuticulă cu freza,
se întâmplă să-mi scape pila și să dau în cuticulă. Dacă eu tocmai am tăiat cuticula, dacă eu aș tăia în faza asta cuticula, zona aceea ar fi foarte, foarte sensibilă și atunci la cel mai mic șoc mie îmi dă sângele, se franjurează și așa mai departe, fix ce nu-mi doresc. Teoretic, în momentul ăsta eu mi-aș fi trimis clienta să se spele pe mâini, numai că acum o să-i curăț eu puțin cuticula cu... O să scot praful cu șervețel umed. Dă-mi, te rog. Eu le trimit întotdeauna după ce le fac cuticula să se spele pe mâini. Să scap de absolut tot praful nedorit. Uitați cum se vede cuticula ei. Ia să vă dau un pic de zoom. E foarte ok, e foarte curățată. Doar trebuie să iau partea de deasupra. Nu o să o iau tocmai din teama de a nu o răni când voi face pilirea. Da? În momentul în care noi facem forme moderne, este foarte clar că implică pilire. Da? La formele clasice, dacă facem o migdală clasică, putem să facem o întreținere, curățăm foarte bine unghia veche, îi dăm forma de la început, după care facem tehnica fără pilire și atunci nu vom mai avea de pilit în jurul cuticulei, deci nu se întâmplă absolut nimic. Dar în condițiile în care facem formele moderne au nevoie de pilire. Avem nevoie de pilire, șansele să stricăm cuticula sunt destul de mari, oricât de profesioniști am fi noi. Eu încerc să nu îi fac cuticula înainte. Mi se mai întâmplă și mie, este adevărat, mi se întâmplă câteodată să uit că am de făcut tehnică cu pilire și să mă apuc să tai la un deget, mă apuc și îi tai cuticula, dar pe urmă îmi dau seama și zic ok, o tăiem după. Aici mai sunt niște resturi moțișoare. Ok. Acum o să-i dau cu bază, după care o să mă apuc să-i fac... Eu o să lucrez cu poligel, pentru că mie mi-este foarte, foarte, foarte ușor să lucrez cu poligelul, deși până acum cred că 3 luni n-aș fi pus mâna pe poligel. Aveam un acrigel de 2 ani de zile pe care nu îl foloseam, nu îmi plăcea deloc. După care am mai fost la un alt curs unde am lucrat numai cu poligelul. Pur și simplu am făcut absolut tot din poligel, făceam doar extensiile din gel. Acum eu o să vă arăt cum fac extensia din poligel. O să lucrez astăzi doar din poligel. Eu folosesc poligelul de la Tania Povenskaya. Se modelează foarte ușor și se și pilește. Pe urmă, la întreținere se pilește foarte, foarte ușor. Mie mi-e foarte drag să lucrez cu el, cu atât mai mult cu cât o să vedeți astăzi. Eu o să folosesc un poligel care are deja sclipici în el și îl las ca atare. Pur și simplu doar îi fac construcția, pe urmă fac pilirea, bagă-te rog. Pe urmă îi fac pilirea și direct am trimis-o acasă. Adică vrea, nu vrea, scapă repede. Eu de ea de mine. Așa. Am grijă un pic la formă. Migdala, când o verificați, voi trebuie să o verificați și din față și din lateral. Întotdeauna trebuie să ne verificăm, mai ales la migdală, și din față și
din lateral și întoarcem mâna pe toate părțile, pentru că este forma, mie una, mi se pare că este, deși pare simplu, că zice nu e ca pătratul, nu are unghiuri perfect drepte, tocmai din cauza aia mi se pare mult mai greu de realizat o migdală, pentru că vârful poate să-ți fugă imediat într-o parte. Ce facem noi, ca și tehnicieni, noi încercăm să reparăm puțin și simetria unghiilor, simetria mâinii cu totul, da? Și atunci este foarte important, chiar dacă degetul, uitați, dacă vă uitați la degetul clientei mele, el se duce foarte mult într-o parte, da? Atunci eu încerc să mă uit la axul central al degetului și să încerc să vină vârful, dacă vă uitați. Dacă priviți doar atâta din unghie, ea pare că se duce într-o parte. Dacă ne uităm la axul central, ea pare cât de cât dreaptă. Eu nu am cum să o aduc să fie perfect dreaptă, pentru că i-aș strâmba unghia cu totul, i-aș strâmba degetul. Adică degetul, unghia ar părea foarte, foarte, foarte strâmbă. Bagă-te, rog, Alexandra. Ok. Eu folosesc șabloane tot de la Tania. Să vă arăt imediat cum îmi pregătesc și șablonul. Șablonul, dacă învățați să-l puneți și să-l tăiați cât se poate de corect, să știți că vă face 80-90% din munca noastră este făcută de punerea șablonului. Dacă ai montat, nu știu, ca la o rochie, dacă ai făcut tiparul bine, 80% din rochie este. Dacă i-ai greșit tiparul, ai mari probleme. După cum observați, fata mea are linia hiponichiumului aproape dreaptă, da? Atunci eu va trebui să scobesc, da? Și să încerc să fac acest zâmbet, să-l fac drept. Cum fac eu asta? În primul rând îmi îngustez șablonul. O să fie foarte dureros pentru mine, pentru că de obicei nu lucrez cu mănuși când tai șabloanele, pentru că mi se lipesc și mă enervează maxim. Dar n-am ce să-i fac acum. Ok. Și ca să îndrept, ați văzut, ia, mai dăm puțin, te rog, să mai arăt o dată. Ca să-i intre șablonul, eu mă uit ce distanță are ea între linia hiponichiumului și linia zâmbetului de pe șablon. Atâta trebuie să-mi iau eu din urechiușe. Ok, eu cam atâta zic că am de luat. Ca să vedem dacă intră. Ia să vedem, Alexandra, ce am reușit să facem. Deci acum ei intră perfect șablonul. Este foarte, foarte important să învățați cum să puneți șablonul. Deci este tot ce vă trebuie. Să învățați șablonul. Ok. La stilul ei de unghii, așa cum v-am spus și în partea de teorie, eu voi monta șablonul drept. El așa va fi montat, da? După cum vedeți, vine perfect în urechiușe, da? În punctele de stres și pe o parte și pe cealaltă și el va fi montat drept. Cum am spus noi că vom face, că vom strânge cu aproximativ două pătrățele înainte de forma finală, da? După forma finală, eu îmi iau acum măsura și este până la aproape 3. Întotdeauna îmi fac construcția un pic mai mare decât mărimea finală. De ce fac asta? Pentru că întotdeauna eu
mai umblu puțin la vârf. Și dacă mi-am făcut mărimea finală de 3, de aproape 3, eu dacă mi-aș pune acum aproape 3, da, cât aș avea eu de făcut, pe urmă mie o să-mi fie foarte greu să pot umbla la vârf. Și atunci îmi iau întotdeauna reperul astfel încât să pot să am cum să umblu puțin, da? Eu voi face construcția până la 3. Unghia ei este un 2,5. O să am cum să mă joc cu lungime. Ideea este că nu este ok nici să faceți, uitați, șablonul este montat drept, da? Vine bine din punctele de stres, da? Îmi intră urechiușele și pe o parte și pe cealaltă. Ok. Acum eu am zis că fac până la 3, ceea ce înseamnă că de la 5 eu îmi strâng până la 5, da? Ok, ia să vedem că unghia ei, sărcuța, a fost și un pic traumatizată. Așa. Perfect. Ok. Știu că pare puțin ciudat, dar să știți că ea nu are unghia foarte dreaptă aici. N-am vrut să intru mai mult la ea. Ia, dă-mi un pic, să trag un pic așa. Și așa. Observ și eu, văd în filmare că pare că nu stă foarte bine șablonul, dar să știți că el, săracul, stă bine. Doar că ea și-a rupt din carne a fost ruptă unghia asta. Ok, acum eu o să... Asta este poligelul pe care îl folosesc eu. Este de la Povenskaya. O să vedeți imediat cât de frumos este și cât de simplu se lucrează cu el. Îmi pregătesc imediat tot ce am nevoie și vă arăt. 2 secunde. Așa. Eu modelez poligelul cu clear. Mai sunt fete care îl modelează cu alcool. Mie mi se pare mai ok să-l modelez cu clear. Nu vreau borcănașul, ba da, gata, știu unde este. Ok. Mi-am pus niște clear într-un borcănaș. Asta este pensula pe care o folosesc eu. Este de la Tania și ea. După cum știți, eu sunt trainer Tania Povenskaya. Și acum să ne apucăm. Întâi o să fac extensia. Uitați culoarea poligelului. El este un roz cu sclipici. Ia dăm puțin. Ok. Înmoi pensula în polige, în clear și încep și apăs ușor de tot pe poligel. Deci se lucrează atât de simplu. Credeți-mă, mi era foarte, foarte, foarte frică de poligel. Până când nu am pus mâna să lucrez într-adevăr cu el ca lumea și să văd ce și cum cu el, nu credeam că e atât de simplu. Acum, sincer, parcă nici nu mai văd de ce aș mai face o construcție din gel. Pentru că mi-e mult mai simplu cu poligelul. Nu curge, n-ai nicio problemă cu el.
Deci mi-am făcut extensia. Nu uităm că trebuie să avem strâns, da? Ok. Și întotdeauna, înainte de a băga în lampă formele astea îngustate, noi mai strângem încă o dată forma, șablonul, îl mai strângem încă o dată pentru a fi sigur că este îngustat. Pentru că șablonul își mai schimbă, se mai desface, da? Am îngustat, am strâns, te rog să-mi bagi în lampă. Eu o să încep să-i pun și pe restul unghiilor. Dăm puțin, te rog. O să vă explic acum aici cum fac eu cu boticul de rață. Deci, pun poligelul la jumătate și ca și la construcție, da? Îl apăs ușor, ușor, ușor și mi-l duc unde am eu nevoie. Din poligel noi putem face și mici prelungiri. Noi putem să lungim niște unghii fără a mai pune șabloane. Uitați-l cum stă. Deci el pur și simplu stă. Eu îl pun și el e cu minte, ascultă și stă. Eu îmi formez întotdeauna botul ăsta de rățușcă. O să vedeți și formez botul ăsta de rățușcă la formele moderne. De ce? Pentru că atunci când pilesc, să am de unde să îmi formez, să am de unde să pilesc pe drept. Așa. O să te rog să bagi. Dă-mi mâna cealaltă, te rog. Ok. Acum eu îi scot extensia, da? Îi scot șablonul. Să vedeți și extensia. Uitați-o pe dedesubt cum se vede. Este subțirică, nu este la fel de subțirică ca cea din gel și pentru că eu am vrut să se vadă acum, de asta am și ales să o fac din roz, ca voi să vedeți ce fac. Dacă aș fi făcut din transparent, inițial eu am vrut să vă fac niște unghii transparente, numai că dacă le făceam transparente, voi nu vedeați foarte bine pe filmare. Transparentul nu se vede foarte bine și atunci am ales un produs pe care să-l puteți vedea cum îl modelez și cât de ușor face ce îi spun eu, da? Îl mângâi, pur și simplu eu îl mângâi. Nu apăs tare pe el, dar mi-l duc acolo unde am eu nevoie. Și acum că a ajuns unde am nevoie, ridic în sus. Niciodată nu formez, chiar și la întreținere, nu formez o unghie dintr-o singură bulă de poligel, pentru că de fapt nu am cum să fac lucrul ăsta, să formez dintr-o singură bulă de poligel tot. Și atunci întotdeauna îmi pun la jumătate, îmi fac botul de rățușcă, bagă-mi te rog, de mâna cealaltă. Îmi fac botul de rățușcă, după care vin din cuticulă, o să vedeți imediat cum o să fac și când vin din cuticulă. Îmi vin din cuticulă, îmi fac cuticula și îmi nivelez și cam aia a fost toată treaba pe care o am de făcut, după care mă apuc de pilit și gata. Îmi formez boticul în sus, aici îmi nivelez un pic să nu-mi las dâmburi, da? Întotdeauna băgați în poligel, după care în clear, când vreți să modelați poligelul, băgați în clear și ștergeți pensula pe șervețelul uscat.
pe șervețel, nu se șervețel umed, pe șervețel uscat. Pentru că dacă puneți prea mult clear, îl poate dizolva. Mi-am făcut botul de roțușcă. Ia, stai un pic să se vadă. Bagă, te rog. Dă-mi. Ok, deci asta este întreținerea, da? Asta este pentru întreținere. Ok. I-am făcut botul de rață. Uitați-l. Și acum eu, ca atunci când pilesc, să am o arcă longitudinală dreaptă, exact cum v-am arătat și la partea de teorie, trebuie să mai încarc un picuț și să-mi formez un mic apex. Rețineți, este un apex mic, nu este un apex mare. Nu este apexul de la migdala rusească, nu este apexul de la migdala clasică. Migdala slim are un apex mic din care pornim drept până în vârf. Și uitați cum unghia mea este aproape gata. Uitați-vă cât de frumos arată, da? Ea este perfect dreaptă, iar eu acum când voi veni să pilesc am foarte, foarte puțin de pilit. Îmi mai modelez un pic poligelul. Un lucru foarte important la poligel și pe care să-l rețineți voi, poligelul nu este ca gelul. Niciodată, dacă nu ți-a ajuns, uite, eu aici, de exemplu, nu am suficientă cantitate. Nu mă apuc acum să-mi aduc, să-mi pun un alt material. Nici de cum. Îl las așa, bag în lampă, după care îmi completez aici, pentru că el are clear deasupra. Bagă-te, rog. El are acum clear. Pe clearul ăla, pe cleanerul ăla, niciun caz nu o să ni se prindă ca lumea poligelul. Următoarea tură de poligel. Să pun aici, că am luat prea mult. Ia, ține aici, te rog. Ok. Și spre cuticulă ne ducem cu mișcări ușoare, ușoare. Împingem poligelul spre cuticulă, dar avem grijă să nu-l băgăm fix sub cuticulă, da? Îl aducem până aproape. Până aproape, cu mișcări ușoare, noi îl ducem unde dorim noi. Nu uitați întotdeauna la final să vă faceți bordura, botul de rățușcă. Este foarte, foarte important pentru atunci când pilim. Și o să vedeți cum mă sprijin eu cu pila și cum fac. Ia uitați-vă. Deci din lateral, unghia mea este aproape gata. Ea trebuie să aibă arca longitudinală dreaptă și un mic apex. Bagă-te, rog. Așa. Acum eu mai completez un pic în lateralul acesta, pentru că nu mi-am luat material suficient adineauri. Și pur și simplu îmi duc materialul unde am eu nevoie. Apăs pe el. Apăs, apăs, apăs. Apăs, apăs. Și îmi formez botul de rățușcă. Acum am suficient material. Este foarte important în punctele de stres să aveți suficient material. Oricât de bine am pilit noi, ca să dăm forma corectă, trebuie să intrăm puțin și în punctele de să venim cu pila, să luăm burticile. Dacă eu nu am deloc material,
acolo o să fac gaură. Te rog să bagi. Ok. Dă-mi. Teoretic eu aș fi mers cu toate unghiile deodată, dar am zis să vă arăt așa ca să vedeți și voi cum lucrez eu. Eu o să le pilesc pe cele două, după care o să fac o pauză. Până pe pauză îi fac toate unghiile și o să vă filmez la final tot rezultatul. Nu are niciun sens să vă țin 2 ore, cât o să dureze la noi întreținerea, ca să vedeți cum pun poligelul și cum pilesc. O să vă arăt acum cum se pilește forma, după care noi continuăm și vă arătăm la final rezultatul. Ok, pacă, te rog. Da. Așa. Îmi completez și la construcție, da? Deci, voi trebuie să știți că 80% dintr-o construcție o face montarea șablonului. Ați montat șablonul bine? N-aveți nicio problemă. Ați montat șablonul greșit? Se strică toată forma. Pe lângă că se strică toată forma, este posibil, fiind montat greșit, când piliți să se rupă, să fie curba interioară greșită și mult într-o parte și să nu o puteți repara când faceți underrefill-ul. Sunt foarte multe probleme când nu reușim să punem șablonul ca lumea. Din cauza asta eu vă sfătuiesc să vă chinuiți să învățați cât mai bine șabloanele. Treaba asta cu șabloanele reutilizabile, sunt ok pentru anumite tehnici, dar la anumite tehnici nu o să puteți face niciodată din șabloane reutilizabile sau nu din ce este pe piață acum. Nu știm ce o să fie peste un an. Ce peste un an? Peste câteva luni. Este foarte posibil să scoată ăștia forme reutilizabile pentru migdale, pentru... Bagă, te rog. Pentru... Habar, nu mai... Ba da, hai dăm să mai pun și pe astea cât stăm. Trebuie să-ți fac și construcția aici. Dar... șablonul e sfânt. Șablonul e mama lor și e cel mai important să știi pașii de bază. Da? E ca și la, nu știu, la ojele astea 3 în 1. Ok, spune ei, îți pilești unghia, ai dat cu oja și cu asta, basta. Nu e doar atât. Adică a face o manicură nu este doar atât, iar voi vă doriți să fiți tehnicieni. Ca și tehnician tu trebuie să știi baza, să știi începutul. Așa, ok. Perfect, mi-am făcut boticul. Bagă-te, rog. Așa. O să te rog să-mi dai acum mâna la care lucrăm. Ok, acum eu o să vă arăt pilirea. Da? Îi degresez unghia. Bun. Care am zis că este primul pas la pilire? Vârful. Vârful îl pilim la 45 de grade. În felul ăsta eu îmi văd grosimea din vârf. Uitați cât de groasă este.
Da? Asta înseamnă că unghiile ei sunt destul de lăsate în jos, deși noi când ne uităm așa nu ne dăm seama. Ba da, unghiile ei se duc în jos bine. Ok. Pasul 2, am spus că sunt pereții laterali, da? Și cum țin eu pila? Eu întotdeauna îmi feresc punctul de stres ținând cu mâna, ca nu cumva să mă duc în punctul de stres și să-mi ciupesc acolo. Ok. Deci eu țin pila, ia tu mâna un pic, eu îmi țin pila așa. Observați? Cu astea 3 degete. O țin aici, cu degetul arătător îmi pun presiune și cu degetul mare îmi ghidez. Dăm puțin. Cum v-am spus, eu îmi protejez cu degetul arătător, îmi protejez zona de stres și pila vine dintr-o parte. Nu merge pe drept ca la pătrat, da? Când facem pătratul, mergem direct pe drept. Direct pe drept. Acum noi venim dintr-o parte. Mi-am făcut primele muchii. Uitați-le. Le vedeți? Eu acum știu care mi este grosimea. Ia dă-mi un pic degetul să vedem. Eu știu care e grosimea mea și în laterale. Nu este mare. Nu am o grosime mare, da? Ok. Acum eu îmi țin pila între degetele astea două și cu degetul mare eu pun presiune. Ia stați să dau eu un pic mai așa. Perfect. Eu pun presiune cu degetul mare și mă pun cu pila pe vârf, da, pe boticul meu de rață și cu mișcări scurte, dar ferme, eu îmi creez prima muchie. Prima muchie este creată. Fix pe marginea ei, eu vin și mai creez o muchie. A doua muchie îmi este creată. Mai vin încă o dată și o creez pe a treia. Nu se văd foarte bine, pentru că la migdală nu ai cum să le faci perfecte ca la un pătrat. Da? Pentru că este pe rotund. Ok, am creat-o și pe a 6-a și acum o creez pe a 7-a. Dacă nu puteți așa, puteți să veniți și să piliți așa. Da? În funcție de cum poate fiecare. Ok. Acum, teoretic eu vin să fac cu pila pe lângă cuticulă, cu mișcări mici. Pila mea este orientată către clientă pentru a nu-i răni cuticula. Către clientă, cu mișcări mici și fine. Stați să-mi iau periuța că nu pot să lucrez altfel. Da? Cu mișcări mici. Eu vin și verific cuticula și zona apexului. Mișcări mici, dese mici. Ok. Așa. 2 secunde. O să vă arăt la una dintre la cealaltă unghie o să vă arăt cu capătul de con, da? Pasul 5 acum. Deci am avut pasul 1, pasul 2, pasul 3, muchile, pasul 4, am rotunjit aici, pasul 5, rotunjim muchile, da? Cu mișcări lungi de data asta. Eu vin și îmi rotunjesc muchile. Ca să vă explic cum fac eu,
mă gândesc așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deci eu mă gândesc că trebuie să am minim 20 de mișcări pe cât dau un rotocol. Și așa uitați, dacă vă uitați, ia, hai să încerc să vă arăt. Deci eu am rotunjit doar puțin acum, da? Am făcut doar 2-3 mișcări. Uitați cum ea prinde contur, da? Uitați-vă cum deja ea s-a rotunjit bine, da? Ok. Așa, ia să vedem. Opa, stai că nu focusează pe unghie. De ce nu focusează? Ia. Gata. Perfect. Așa. Deci, țin pila. Eu acum pilesc cu partea mai fină, da? Și țin pila, vin și îmi fac 20 de mișcări. Bine, nu le mai număr acum, dar să știți că foarte mult timp eu mi-am numărat mișcările, pentru că mă ajuta să știu de câte ori să mă pun într-un loc. Când avem lungimi mai mari, ia uitați. Deci uitați-vă cum ei a bușit cuticula, deși nici nu știu când am atins-o. N-am atins-o pe cuticulă, am atins-o fix pe piele. Nu-i nimic. O să iau un bețișor hemostat, o să iau un bețișor și o să-i dau cu puțină soluție hemostatică. Eu folosesc Alustat. Da? Și dau un pic aici. După cum v-am zis de la început, scuze dacă frige, dacă arde, dacă orice. Cuticulele ei sunt foarte sensibile. Ok. Ok. Acum, eu împilesc 2-3 mm drept. Ia, întoarce-mi un pic, Alexandra. 2-3 drept. Da? 2-3 drept. După care mă duc oblic către vârf. Mă duc oblic către vârf. Mă duc oblic către vârf. Nu uitați, eu am ăștia 2-3 mm aici. Mi se văd drept. Uitați-vă. Aici eu am drept. Ia să încerc eu să focusez. Nu înțeleg de ce nu focusează. Alexandra, știi ce? O să te rog să-ți dai tu inelul jos, că mie că focusează pe inelul tău. Ia să punem un șervețel alb aici, să nu se mai vadă nimic. Ia. Pare că nu focusează. Ia să vedem. Așa. Perfect. Deci, am aici cei 2-3 mm, da? Uitați-i, perfect drept. Din punctul de stres, perfect drept. După care eu mă duc oblic în sus, mă duc oblic în sus, mă duc oblic în sus, da? Mă duc oblic în sus. Aceeași mișcare o fac și în partea asta la altă, da? Punctul de stres este aici, uitați-l, da? Deci eu de aici merg drept. Punctul de stres, punctul de creștere, da? Drept, 2-3 mm. După care mă duc oblic în sus, mă duc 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 în sus. Uitați migdăluța noastră. Uitați-o din lateral, da? Vârful este perfect drept. Uitați, eu mă verific întotdeauna cu pila. Da? Are un mic apex, ceea ce înseamnă că nu este slimul pe care îl știe toată lumea. Da? Și acum îmi așez vârful. Exact cum vă spuneam, întotdeauna trebuie să avem grijă cum ne centrăm vârful.
Ia, dăm un pic mai în spate. Perfect. Perfect. Iar eu mai am doar de scopit pe dedesubt la această migdăluță. Ok. Da, nu mi-am adus ceva de scopit pe dedesubt. Mă întorc imediat. Ok, eu scobesc cu capătul verde, capăt con verde. Cu el o să vă arăt imediat cum fac și în jurul cuticulei, ca să vedeți cum mă descurc eu. Ok, acum eu scobesc pe dedesubt ca să fac migdala mea. Este dată invers. Ca să facem migdala foarte subțirică. Aveți mare grijă să nu țintiți vârful. Mare grijă și la hiponichium, că este posibil să fie o clientă cu hiponichiumul mai mare și din dorința de a curăța cât mai mult să nu o lovim. Da? Ia să vedem. Okay. Avem grijă în punctele de creștere să nu ne rămână material, pentru că de obicei clientele se apucă și trag de el. Se enervează, simt ele ceva și se apucă și trag de el. Clienta mea poate să confirme că știe că e enervant. Ok, și arată, ia să vedem, arată chiar așa. Deci este foarte subțirică. Uitați cât de subțire este. Iar dăm să le arătăm și așa. Și asta este migdăluța noastră. Ok. Acum o să vă arăt cum o pilez pe asta repede. Ideea e că nu mai am nici baterie. Nu știu ce am făcut. Bun, vârful. Da? Pereții. Pasul 2. Să dau asta jos. Pasul 2, exact cum v-am spus, vă protejați punctele de creștere. Pasul 2, la fel, protejez cu mâna asta. Da? Ok. Mi-am creat deja muchile de jos. Acum, eu îmi susțin, mai ales când avem lungime, ne susținem cu degetul construcția, da? Și mi-am format prima muchie. Mi-am format-o pe a doua, am format-o pe a treia, am format-o pe a patra, am format-o pe a cincea. Ok, eu rotunjesc un pic de tot ca să-mi dau seama ce și cum. Ok. Și acum haideți să vă arăt cum fac eu cu capătul con. Deci eu cu capătul con, ia să vedem aici, ia să aducem un pic, așa. Dacă vedeți din față, eu sunt aici cu capătul la 90 de grade, da? Vin, mă las la 45 de grade, după care, în funcție de linia cuticulei, eu mă ridic la 90. Deci avem așa 90, 45, 90. Da? Haideți să vă arăt mult mai simplu. Pentru voi la început este ca să vedeți unde sunt punctele de stres, da? Din punctul de stres mă duc la 90 de grade, mă las la 45 ca să mi se creeze apexul. Las la 45, mă întorc la 90.
Iată-mi un pic. Să eu ce fac. Eu v-am arătat uitându-mă în telefon, doar așa am putut să filmez. Așa. Ok. Acum eu îmi rotunjesc toate muchile. Pe laterale eu vin întotdeauna din partea asta. Mi-e mai simplu așa. Da? Ok, merg. Ok, acum îmi fac laterala de jos, care este 2-3 mm pe drept, da? O fac și pe asta, la altă, pentru că am prea mult material aici și mă enervează. Aveam foarte mult material. Da, pe drept și acum oblic, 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 oblic. Mă duc cu ea în sus, îmi duc vârful în sus. Uitați-vă cum s-a schimbat imediat. Același lucru îl fac și de aici. Intru de desubt, oblic, oblic. Bun, perfect. Eu am grosime foarte mare în peretele ăsta de aici. Da? Pun pila și mai fac. Pe dedesubt. Exact cum vă spuneam, vârful trebuie să-l tot verificăm. Stânga, dreapta, cum e nevoie. Ok. Eu am cam terminat acum cu pilitul. O să vă arăt, deci nu uitați, 2-3 mm drept, după care în sus. 2-3 drept, după care în sus. O să scobesc pe dedesubt. Dăm timpul. Eu o să-i continui lucrarea și după ce dau cu finish, pentru că dacă dau cu finish acum, când mai dau cu pila sau altceva, pot să-i ating unghiile și nu îmi doresc lucrul ăsta, normal. Îi dau cu finish la final și pe urmă o să vă arăt un pic cum au ieșit. Între timp o să-mi pun și eu telefonul la încărcat. Uitați cât de subțirică este. Da? E super subțire. Nu se va vede în cameră cât de subțire iese. Pare mai grosuță. Așa. Termin toată întreținerea și vă arăt la final. Repet, dacă aveți vreo întrebare, dacă aveți ceva, vă rog, nu ezitați să-mi scrieți. Ok, îmi verific vârful, da? Este drept. Vârful meu e drept. Eu mai lucrez un pic la formă. Întotdeauna forma de la migdală noi o verificăm de 10 ori. De 10 ori verificăm vârful. De 10 ori totul trebuie verificat de o grămadă de ori, pentru că se schimbă în funcție de cele mai mici lucruri, ele imediat se schimbă, da? Ok. O să pun pauză acum și revenim cu rezultatul. Bună! Eu i-am terminat unghiuțele, după cum vedeți. Sunt toate gata. I-am dat cu puțin spirit și eu întotdeauna când dau cu spirit îi mai scot resturile de praf din cuticule. Da? Deci cu un bețișor mă duc și scot toate resturile de praf din cuticulă.
să fiu sigură că nu am nimic acolo și că pot să dau bine cu finish-ul. Mi se pare cea mai ok metodă pentru mine. Așa. Ok, eu o să vă dau o unghie cu finish ca să vedeți cum e și pe urmă noi terminăm. Deci, asta este migdala modernă. Da? Uitați. Uitați. Și pe partea asta și pe partea asta. Ia, ținem un pic mânuțele. Deci, asta este o migdală modernă. Se usuce un pic. I-am pus niște praf. Perfect. Eu întotdeauna, uitați blicul, da? Este perfect, dar întotdeauna eu, după ce am dat un strat subțire de finish, mai vin cu o bulă pe care o pun aici și trag cu totul. O las să se așeze și cu un liner o întind ușor de tot. Ușor de tot. Te rog să-mi întorci mâna. Întoarcem. Și uitați cât de frumos se vede blicul. Vedeți? Se vede super fain. Bagă, te rog. Hai să dau și la asta. Deci eu când, mai ales, scuze, mai ieșisem din cadru. Uitați cât de frumos se vede plicul. Da? Eu când am mai ales lungimi mari, ca să fiu sigură că totul este perfect, eu îmi pun o bulă, o rog să-mi întoarcă un pic, bagă, te rog. Și acum dă-mi pe cealaltă, te rog. Deci asta este unghiuța noastră. Uitați plicul. Din lateral ea este perfect dreaptă. O să vă arăt și pe cealaltă. Îmi pun iar bula. Nu trebuie să fie o bulă mare, doar că ea merge drept. Da? Și ne creează blicul ăsta foarte frumos drept. Acum nu vă gândiți că nu-i faceți un apex din finish sau mai știu eu ce. Întoarce-mi un pic, te rog. Uitați, pe de subtile sunt super subțirele. Ia întoarcem. Aici un pic, nu e ok. Și eu îmi corectez un pic din finish. Da? Că de fapt asta e toată chestia cu finish-ul. În caz că undeva avem ceva ce nu ne convine, punem bula aceea, ea se întinde foarte frumos. După care noi întoarcem iar mâna și asta a fost. Întoarcem. Ceva mie nu îmi place aici. Ia, bagă-te, rog.
Scoate-mi-o, te rog, pe aia. Pe aia. Deci astea sunt cele două. Am puțin praf aici. Execut imediat. Inamicul numărul 1 al nostru este praful, după cum bine știm. O să dau puțin și cu ulei ca să vedeți cum arată unghia și mâna. Pentru că, după cum bine știm toate, se prăfuiește foarte tare mâna și nu mai arată deloc drăguț și în niciun fel. O să șterg cu un șervețel acum. Și asta este migdala noastră. Aici. Ok. Migdala. Asta e mânuța. Eu o să continui acum. Ce să zic, îmi pare bine că ați participat la cursul ăsta. Dacă aveți ceva nelămuriri, vă rog să-mi scrieți. Pa, pa!